moldovenii, deși sunt creștini, cred și în magie. Atât de mult încât Moldova este printre primele țări europene la numărul de vrăjitoare. Astăzi vom merge cu niște probleme 100% inventate la câțiva clarvăzători. Să vedem cât de clarvăzători sunt aceștia. Vor depista falsul sau se vor apuca să mă scape de problemele mele inexistente. Da, este o parte cinească de roșu, care tare te pândește de urmă, care tare are grija ta. Nume, Tantiana. Ocupație. Spune trecutul și viitorul. Dezleagă blesteme. Tarif inițial 80 de lei. Nu ai urma, știi? Să fie mai dureros. Nume, domnul Eugen. Ocupație. Cel mai puternic clarvăzător. Tarif inițial 100 de lei. Și să știi că unde mai mărit 100 și 100 de ani. Nume, Babușca Maria. Ocupație. Unica ghicitoare din Moldova. Tarif inițial 50 de lei. Eu iubesc o fată. Iubești o fată? Da. O fată? Da. Și? O femeie asta, fata asta e de două, e bălaie. Da, e blond. E blondă, ce o văd. E cu dânsa, răspunde. Da? Dar el se gândește la tine, tot te gândești la dânsa, te iubești tare fata asta, eu văd. Și el se gândește la ăștia, nu stau. Tu n-ai să ai urma, știi? Să fie mai dureros. Pare treabă, mai mult față să iubești, nu față de A fost sos, el tare să dă după tine și tare îi pare rău. Parcă ești cu dânsul, parcă nu ești, nu trebuie bărbat. Tot se gândește la tine, el ca când nu te-o pierdut. Și e om de stat, el. Ce lucrează el stat? Eu am stat, lucrez la minister. La minister lucrează. Te despărți, dar singur nu știi la și te despărți. Deci dacă noi facem asta, ce o să se întâmple cu el de fapt? Eu sunt cu el, de fapt, eu pot să fac orice situații care tu mi-o spui mie, da? Să îmbolnăvească? Să spun în coma alcoolic să fie, sau cu țigară în gură de viață, să treci sănătatea. Ce vrei și el? Cum vrei așa fac? Ea că te duci la casă de stat, cu drumul și cu darul. Și alea ca să aveți niște probleme. Cu lucru, cu drumurile pe și până să vă învățați, dar să vă bucurați. Drumurile voastre, deci merg de roșie ca să cu drumul și cu darul. Și te liniștești cu drumul cuiva de domnul. Cineva de domnul să te mai ajute. Cine o scasezi? Tu e cel mult în jumătate de an, poate într-un an de zile acasă, cel mai mult, știi? Tu ești în Italia și încă nu știi dacă ai stat acolo, eu spun, tu ai fi vânată de niște oameni foarte, foarte bogați. Eu asta pe tine am văzut. Tu la drum, dacă ești duci, tu ești fericit. Desfacă, dezleg drumurile și... Cum? Trebuie de la picioare și până la cap, o pereche de colțuri, o pereche de chiloți noi. De ne. Un lifci, cu băsmauri, un șaf, știți cu bănci putat, un șarfulier. Chestiile astea, ei nu trebuie să facă ele publice. Dacă eu nu cred în Dumnezeu. Nu crezi în Dumnezeu? Da. Ei, dacă nu crezi în Dumnezeu. Tot una o să ajute. Încă noi mai bine facem să nu crezi în Dumnezeu. Da? Ne lucrăm cu drag. Înțelegi ce spun? Da. Acum e foarte mult de lucru. Noi pe el, dacă vrei tu, noi îl punem într-o zonă așa de periculoasă. El asteamă, deschide ochii dimineața, o să fie fix de dimineața, eu spun. Adică îi pun într-așa înțelegi, o clătire profesională. Am înțeles. Iată așa. 2000 în total, da? Toate problemele care de azi, dacă vrei să scrii. Cu puțin, satisfactă. De fapt, e 100 de euro și ei 100 de euro. Pentru dânsul trebuie, poate, da? Dar cum? A fost un preot la mine, de mie de dânsul, de frumos ce era, și de înalt, și îmbrăcat în haina aceea de preot omget. Și tot așa să trăiască cu alt bărbat. Nu vrei să mai trăiască preot și l-am cu dânsul? Și a venit la mine. Da. A venit la mine tot așa, știi, era un bărbat, procurator general. Chiar ai venit domnul Vasile și chiar ai... Și-a rămas mulțumit? Da, am înțeles. Avem și oameni de ăștia văzuți, da? Am avut și miliții și ăștia cu măștele pe cap și... Am avut o frate care vin, le ajut și rămân mulțumit. După cum ați văzut,
Vrăjitorii, indiferent de vârstă, sex, etnie sau zona de unde vin, vând aceeași marfă. Iluzii pentru oamenii care caută soluții și vor cu disperare să creadă în minuni. Atenție însă! Odată ce apelați la acești vânzători, fiți gata să vă despărțiți nu doar de bani, ci și de cele mai intime secrete ale dumneavoastră, care pot deveni oricând deliciul publicului larg.